Iar se face ora confidențelor, o oră în care colegul nostru din regie, Andy Lucescu, este foarte bucuros pentru că este un fan înrăit al acestei rubrici și acum Dumitru și-are pregătit invitatul. Dumitru, bună dimineața! Bună dimineața, Liviu! Bună dimineața, doamnelor și domnilor! Alături de noi la această oră este Elena Dodon, un nume știut de toți cei care sunt îndrăgostiți de inedit, de arta cuvântului maestos și plin de verbă, doamnelor și domnilor. Bună dimineața, Elena! Bună dimineața! Sper că te simți bine. De obicei ești matinală? De 3 săptămâni sunt matinală și după prezentarea ta foarte frumoasă mă simt perfect. Te-ai regăsit cumva în ceea ce am zis? Asta văd eu dintr-o parte. De asta nu am întârziat să afir. Foarte bine, așa și este. Sunt în perioada marilor căutări, mă caut, mă regăsesc. Dacă nu mă regăsesc, mă caut mai departe și pun mult entuziasm în tot ceea ce fac. Eu mă bucur foarte mult că în aceste timpuri răzvrătite, tu de multe ori ai demonstrat că ai mai multe talente, că ai o nemaipomenită poftă de creație și culmea e că mereu stai la aceeași intersecție de valori. Până la urmă, ce alegi, draga mea? În care sferă te faci mai împlinită? Domeniul artistic este unul larg. De fapt, facultatea mea, specialitatea directă este de regie, teatru. Am făcut mai mult în facultate. După absolvire m-am reprofilat, dacă pot să zic așa. Evenimentele de stradă este totuși altceva. Cunoști multă lume, fiecare eveniment este altul. Dar asta e, fac ceea ce îmi place. Am făcut și poezii și încerc să trec prin toate și până Ai la urmă... Ai colaborat și cu Radio Moldova? Am colaborat și cu Radio Moldova. A fost o serie de emisiuni, 10 emisiuni, poezii ai autorilor autohtoni, împreună cu domnul Mihai Iorga, profesorul meu de actorie. Așa că a rămas în sufletul meu o pasiune aparte pentru poezie. Știu că recent ai primit premiu pentru o diplomă de mențiune pentru cea mai bună regie în cadrul festivalului pentru amatori Vasile Alexandri, festivalul de teatru pentru amatori. Cât de mult contează pentru tine acest premiu? Exact, a fost o surpriză pentru mine și un premiu chiar care m-a surprins plăcut, pentru că, așa cum îți spuneam, am făcut regie teatru și totuși m-am îndepărtat într-un fel de lumea teatrală. A rămas contactul doar prin spectacolele pe care le văd cu regularitate când merg la teatru și teatrul de la Călăraș, teatrul Vasile Dub. Pentru spectacolul În largul mării am luat premiul pentru regie și este mai mult meritul actorilor. Sunt 5 băieți extrem de talentați, Iulian, Maxim, Artem, care m-au ajutat, adică a fost o colaborare frumoasă și nu e unica colaborare. Am fost și eu alături de membrii juriului și, sincer vorbind, au emis niște judecăți de valoare, dar unii oameni, uite că se sesizează o nemulțumire în sufletul tău. De ce? Nemulțumire? De ce? Pot să zic și eu. Poate nu e nemulțumire, e căutarea asta despre care spuneam. Cert e că motoul meu sau în viață este că trebuie să cauți și să nu te temi de schimbări. Dar în general, cum caracterizezi tu momentele de glorie din viața ta? Îți place să fii lăudată în public? Te dor porțile de critici? Aceste lucruri te face să te impui în lumea asta frumosă, lui să demonstrezi că tu ești Elena Dodon, că tu ai mai multe talente și toată lumea la picioarele tale. Cert este că criticile nu mă dor sau nu mă dor la nivelul în care eu sunt foarte autocritică, așa că cel mai mult mă doare critica mea și mai am norocul să o am pe mama mea alături, care încă de la o vârstă fragedă a stat alături și m-a încurajat să fac ceea ce îmi place. Și ea e cel mai mare critic al meu, ea mă laudă, ea mă critică, așa că asta e, încerc să fiu destul de obiectivă cu mine însumi și să am o apreciere obiectivă. Știu că ești tu una din organizatoarele celui mai netradițional eveniment din țară. Vreau să ne povestești pe îndelete despre ce e vorba. Sperăm într-adevăr să fie cel mai netradițional eveniment, pentru că e vorba de o petrecere care începe în tren,
Este un tren charter pe care îl închiriem special pentru acest eveniment. Pe data de 21 mai, din gara feroviară din Chișinău, pornim într-o mare aventură. Nu pot să dau foarte multe detalii pentru că însă și conceptul evenimentului este o surpriză, este plin de mister, dar cert e că ne propunem o zi întreagă pentru cei care vor fi parte a petrecerii în undeva departe de aglomerația orașului, departe de stresul citadin, în mijlocul codrilor, într-o locație extrem de frumoasă, un colțișor de rai, și totul e all-inclusive, așa că este evenimentul spectaculoasă aventura, așa cum asta și mă întreb, ce-l face pe om totuși să aleagă ce ține de netradițional? Crezi că această comoditate de ultima oră deja plictisește, trebuie cumva să ieșim din această rutină? Netradiționalul, de fapt, se va pomeni până la urmă foarte și foarte tradițional. Am un concept al acestui eveniment, este un subiect pe care îl țin secret până la data de 21 mai. Netradițional pentru că, până la urmă, chiar și aceleași tradiții se schimbă, vin cumva în actualitate, dar eu am o pasiune aparte pentru folclor și pentru mine tradițiile au un loc aparte în sufletul meu, doar că pornind de acolo aducem ceva nou, ineditul despre care vorbeam. O să împărtășim impresiile deja după ce se va desfășura acest eveniment. Eu îți mulțumesc foarte mult pentru prezență. Acum la final de discuție, foarte repede fuge timpul atunci când sunt oameni interesanți alături. Știu că îți manifesti abilitățile și în calitate de moderatoare. Ești prezentă la numeroase proiecte din țară. Le moderezi în mod special și vreau să știu și eu, prin ce crezi că astăzi cucerește un moderator atunci când susține niște evenimente în aer liber? Mai au oamenii răbdare să asculte un text? E vorba de comunicare permanentă cu publicul. Eu încerc să cuceresc, nu știu dacă încerc să cuceresc, încerc să fiu sinceră pe scenă. Și atunci când transmiți emoția sinceră, ori asta am învățat în mare parte și la academie, la cursul de actorie, atunci n-ai cum să nu ajungi la inima spectatorului. Și pentru mine contează foarte mult ochii celui care mă privește. Și atunci când sunt în scenă, caut ochișorii tuturor ca să-i văd și să comunicăm și să le transmit mesajul meu. Și important e încă să ai ce spune. Luciu, din privire, am văzut astăzi și la tine. Mulțumim foarte mult pentru prezență și multă inspirație în continuare. Elena Dodon, prietene, a fost alături de noi la Confidențe. Rămâneți alături!